Da, iubita, da. Da, micuța. Îți place, mami? Îți place să te pierdene, mami? Te tănăm și în față acum. Râzi tu? Râzi? Te simți tu bine? Așa, mami. Așa, iubita. Așa, iubita. Da. Da, vorbești tu? Ce spui acolo? Ce spui tu acolo? Ce spui tu acolo? Așa, mami, bravo. Vrei să pui mâna pe telefon? Vrei să pui mâna pe telefon?